Bun găsit! Pentru că ne dorim cu toții să trăim într-o Românie civilizată, cineva s-a gândit că e nevoie de mai mult decât atât, anume de o viziune socială pe termen lung și de implicare din partea noastră a tuturor. Aceste lucruri s-au concretizat într-un proiect numit Noi Pașoptiști, despre care vorbim acum cu invitata noastră, Sandra Pralung. Bun găsit! Bun găsit și dumneavoastră! Cine sunt așadar Noi Pașoptiști? E avangarda de astăzi? Cred și sper că da, sunt tineri și cei care se simt tineri și care își doresc o Românie în care chiar merită să trăiești. În general, am plecat cu ideea aceasta de la tinerii atât de numeroși care au studiat în străinătate. Știți că sunt în momentul de față LSRS-ul, Liga Română a Studenților din Străinătate, a numărat 50.000 de români, tineri români, care sunt la masterate, la doctorate și la studii în străinătate. În plus, sunt acei 2-3 milioane, câteodată se spune, de români care au lucrat în străinătate, fie la munci agricole, fie în construcție, și care, dacă vreți, au respirat un aer de normalitate într-o societate în care lucrurile funcționează, trenurile ajung la timp și pleacă la timp, li se vorbește politicos la oficiu poștal și în administrația publică, și au venit în țară cu anumite exigențe pe care încercăm să îi încurajăm să le păstreze și în România. Și de asemenea ceilalți români care își doresc într-adevăr o schimbare și care își doresc ca România să devină într-adevăr o țară în care merită să trăiești și nu o țară din care toți așteaptă să plece. Cu alte cuvinte, ați creat contextul ca acești oameni să se adune și să-și exprime ideile. Unde se întâlnesc? Pentru că știu că aceasta a fost prima întâlnire la Cafeneaua Pașoptistă din București. Ei se întâlnesc în general în diferitele orașe. Și foarte frumos ați spus că am creat împreună cu colegii de la Sinergetica contextul. Aceste cafenele sunt efectiv locuri publice, deci cafenele, puburi, berării. În cazul Bucureștiului am avut șansa să fim la Palatul Ghica, am avut șansa să fim deja la Timișoara și la Iași. Și sperăm că vom găsi fonduri să putem să aducem aceste cafenele și în celelalte orașe românești. Cu alte cuvinte, drumul e deschis nu numai pentru cei care au studiat la un moment dat în afară și s-au întors în România, ci pentru toți cei care empatizează cu această idee de a schimba. Exact. Și dacă vreți, formatul acestor cafenele este că în fiecare caz invităm mai ales tineri. Deci că au plecat sau că vor să plece sau că n-au plecat niciodată sau că nu vor să plece niciodată, și personalități locale, scriitori, jurnaliști, oameni de cultură, oameni de afaceri, și încercăm să îi încurajăm prin câteva filmulețe pe care le arătăm la începutul sesiunii, să îi încurajăm să-și dea seama că au... mai ales tinerii, au mult mai multă putere decât cred că au, și fiecare dintre ei este de fapt începutul unei schimbări fundamentale în societatea românească prin atitudinea lor și prin maniera în care se comportă. Și pe urmă încercăm să-i convingem că astea nu sunt doar vrăjeli și că și sunt lucruri care într-adevăr se întâmplă. Și pe urmă îi ajutăm să conștientizeze că de fapt ceea ce distinge România de celelalte țări, din păcate, încă, este faptul că aici la noi nu există presiune socială. Nu există acest bătut al obrazului către cineva care transgresează regulile. Ori, cred că asta este lucrul cel mai important care trebuie să se întâmple ca România să se transforme, de jos în sus. Ciudățenie e că mulți nu reacționează decât în fața unei autorități, nu în fața noastră, a oamenilor simpli. Exact. Ca atare, ideea unei mini-societăți, să-i spunem așa, care ia atitudine, poate avea efecte. Cum s-a terminat întâlnirea de la Palatul Ghica? Că v-am întrebat și înainte de interviuri. S-au depus proiecte? Aveți foarte mare dreptate când spuneți că reacționăm mai ales în fața autorității.
și că nu punem presiunea aceasta socială unii pe ceilalți. Deci, în sensul ăsta, la întâlnire, oamenii au fost, participanții au fost invitați să-și facă propriile proclamații. Deci să-și ia niște angajamente acolo și atât de mult cât își doresc fiecare. Și după care să ne spună când au reușit să-și facă, să-și îndeplinească acele lucruri, fiecare după dorința și după abilitatea sa de a interveni în această schimbare. Și au fost foarte multe, au fost vreo 60 de astfel de proclamații personale, multe oferte de voluntariat, dar și, de exemplu, un proiect de la Mihaela Carlan, de la Ziua Veche, care a început deja o serie de articole cu români care își acceptă și își acceptă public și își mărturisesc greșelile și merg mai departe. Deci, în ideea că la noi în societatea românească ți-e foarte frică să nu greșești. Ci există crisparea. Asta... Da, exact. Foarte bine ați spus. Crisparea asta față de eșec. Ori asta ne inhibă și ne face foarte timorați și foarte puțin curajoși, inclusiv pe plan social, inclusiv și lasă loc numai tupeiștilor să se afirme, nu oamenilor normal. Deci încercăm să schimbăm lucrul ăsta. Pe urmă, antropologul Alec Bălășescu a propus un proiect foarte interesant pe care doresc ce să-l facă în colaborare cu un site de știri pe internet și care proiect se cheamă Orașul Gândește, în care invită bucureștenii sau cei din celelalte orașe să scrie pe site-ul acestui medium de știri, să-și scrie dorințele, ideile pentru a îmbunătăți aspectul, da, și funcționalitatea orașului și mai departe conversația se leagă cu autoritățile publice în sensul unei schimbări și multe astfel de proiecte. Dar în general ce ne interesează este mai ales sunt mai ales acele proiecte care nu implică pe ceilalți, pe care le face fiecare individ și de care se ține responsabil fiecare individ în parte. Nu să spunem, a, trebuie să facă autoritatea sau trebuie să facă guvernul sau trebuie să facă miticul sau vecinul sau așa. Știți că și în sociologie se spune că creșterea comunicării dintre oameni este un indicator al creșterii calității vieții. De când ați venit în România, de când v-ați întors până astăzi, ați sesizat ca observator o evoluție a, nu, cred că ar fi mult spus, a societății românești, a relațiilor dintre oameni? Am observat două fenomene paradoxale sau contradictorii, dacă vreți. Pe de-o parte, pe cât se măresc oportunitățile și pe cât se măresc numărul de canale de comunicare, pe atât, cred că oamenii se întâlnesc în comunități mai mici, mai țintite, mai specifice, pe diferite teme. Deci nu există așa de multă conversație transversală sau transdisciplinară sau transgenerațională cât am observat că exista în momente, fie la începutul anilor 90, fenomenul pieții universității a fost un experiment interesant pentru această conversație și această comunicare dezinibată a românilor de toate vârstele și de toate clasele sociale și de toate facturile, care își doreau un plus de libertate. Dar de atunci cred că cercurile s-au restrâns, cred că s-au atomizat și problema este că nu comunică între ele suficient. Și asta ne dorim să facem. Doamna Sandra Pralung, vă mulțumesc pentru participare. Plăcere. Vă mulțumesc și dumneavoastră pe săptămâna viitoare.